Acest program conține plasare de produse. Partener general, satul German. Te salută Vocea Basarabiei. Bun găsit în Ziua Mondială a Respectului. Ca să fii respectat, trebuie să știi a respecta. Or, ziceau chinezii antici, comportă-te cu oamenii așa precum ai vrea ca ei să se comporte cu tine. Ziua somnului sau ziua somnologului, cel care se ocupă de studierea somnului. Am vorbit în repetate rânduri despre importanța somnului în viața noastră, despre hormonul creșterii pe care organismul îl emană sau îl produce doar în timpul somnului. Somnul insuficient cauzează îmbătrânirea prematură, memoria proastă, diferite riscuri cardiace și așa mai departe. Statisticile ne arată că circa 50% din populația globului suferă din cauza dereglărilor de somn și că în ultimii 100 de ani timpul somnului de noapte, per total pe glob, s-a redus cu 20%. Astăzi este Ziua Mondială a Protecției Drepturilor Consumatorului. Este o modalitate de a regla relația vânzător-cumpărător. Ultimul, cumpărătorul, are dreptul să informeze organele de stat despre aceea că i-au fost încălcate sau nu securitatea și calitatea produsului și serviciilor de care a beneficiat. Mai amintim de Ziua Internațională de Combatere a Brutalității și Cruzimii Poliției, care e astăzi. Primele acțiuni de acest gen au izbucnit în anul 1997 la Montreal, în Canada. Escalatorul este omagiatul acestei zile. El a fost inventat ca astăzi de americanul Nathan Ames în 1859. Escalatorul vieții vă duce doar în sus și să vă ducă doar în sus, pentru ca să urcați în permanență, fără să știți de cădere. În acest drum, nu uitați să luați cu voi și cântecul. Asta-i mândra batonori, îi cunosc eu ochișorii, asta-i mândra o cunosc, că la mine în braț o fost. Unul dintre frumoasele scopuri ale emisiunii noastre este să promoveze tinerele talente, să le prezinte lumii pentru a le pregăti ascensiunea lor profesională. La începuturi este astăzi și invitatul meu, care are doar 16 ani,
că este originar din Orhei, a studiat saxofonul la școala de muzică din localitate, acum este la anul întâi la Centrul de Excelență în Educație Artistică Ștefan Neagă din Chișinău, unde studiază clarinetul, iată-l pe masă. În afară de clarinet, invitatul meu preferă să-și pună în valoare și facultățile vocale. Tocmai de aceea a activat de la o vârstă fragedă în mai multe colective artistice de la Centrul Raional de Cultură Andrei Surucianu din Orhei. Busuioc, Grai, Orheienii, Codru, Codruleț, unde a și dansat de altfel. Datina, în nume de referință pentru invitatul meu au fost mereu și sunt Nicolae Sulac, Constantin Rotaru, Nicolae Paliț, Nicolae Cibotaru, Nicolae Gribincea, de la care, de altfel, a avut ce învăța până astăzi. Astăzi îl salut aici la Vocea Basarabiei pe invitatul meu special, care se numește Bogdan Stegărescu. Bună ziua, mulțumim, domnul Andrei, pentru invitație și sperăm să fie o emisiune productivă și să-ți plac la lume. Băi, chiar ești tinerel. Că așa după voce, niciodată nu poți spune cu exactitate, sau de multe ori dai greș când auzi pe cineva la telefon și încerci să-ți imaginezi cum arată el, dar vocea câteodată te duce în altă direcție, sau este prea gravă, sau este prea subțire, sau, mă rog. Dar tu ai o voce așa matură, dar ești un băieț Andru. Hai să pornim de la capăt. Deci tu îmi spuneai că ai pornit să studiezi saxofonul, ai trecut la clarinet, mai cânti la saxofon? Când? La nunți? Da. La evenimente, dar de ce am ales să vin aici la clarinet, la colegiu, deoarece facultatea de saxofon este mai puțin apreciată, dar clarinetiștii au loc și într-o orchestră să cânte, și într-o orchestră simfonică, adică au mai multe posibilități. Pe când un saxofonist în orchestră de muzică populară, vorbind altfel, nu prea este primit. Clarinetul este mai... Uite, întreabă-l pe Ion Buldumea, care are și saxofon mare. Da. Și saxofon, uite așa, un saxofon ăsta, nu știu cum îi zice el, că am uitat. Soprano. Da, sopranino. Un fel de sopran, așa, un saxofon mic, mic de tot. Da. Și el o să-ți spună că nu poți cânta o sârbă și o bătută și cu saxofonul. Poți, dar sunetul clarinetului este mai așa, mai melodios, mai... Altfel ajunge la sufletul oamenilor. Mm-hmm. Bun, studiezi clarinetul. Ai de gând să perseverezi în domeniul clarinetului? Să... Da, acum, da, Dumnezeu, de asta și am pornit să cânt și cu vocea, deoarece nu se știe timpurile cum vor arăta. Adică, la un moment dat, poți să ajungi la o vârstă în care deja nu mai poți cânta la instrumente, cum au pățit mulți alți instrumentiști mari de la noi din Republica Moldova. Deci am zis că ar fi bine să cânt și cu vocea, pentru că nu o să știi vremurile cum vor ajunge. Ajungi și nu mai poți cânta la instrument? Da. Ai tras o doienă cu vocea? Da. Cum decurg studiile la... Că ești anul întâi. Da, știi, decurg... Boboc. Da, decurg binișor. Am dat acum, în februarie, primul examen. Acum, pe data de 26, mai am un examen și deja e examenul la sfârșit de an. Cetișor, așa, este greu față de gimnaziu, de școala de muzică, este alt nivel de studii, este complicat, dar trebuie să fim tari și puternici să mergem înainte. Centrul de Excelență Ștefan Neagă, sau ales școala de muzică Ștefan Neagă, este una cu tradiții istorice, una veche, una pe care au absolvit-o mari corifei ai muzicii noastre, și instrumentale, și vocale. Se simte în pereții școlii această atmosferă? Da. Chiar de multe ori le spuneam părinților, când te ocupi în școală, este altă aură. Parcă simți, da. Te ajută toți cei care și-au lăsat energia lor acolo. Când cânti acasă, așa,
Aha, e acasă, da, știi așa. Cum, acasă mai tragi chiul, uite, da. Mă odihnesc un pic. Da, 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 dar la școală mai vine cineva împreună, învățăm, ne ocupăm, învățăm ceva nou, furăm unul de la altul, și asta este foarte frumos. Cine sunt profesorii tăi? Cum are loc procesul de studiu? Îți place, nu-ți place? Poate da, nu-ți convine ceva? Sunt la Catedra Instrumente Aerofone, șef catedră Valeriu Cincilei, profesor la... Acum am este Alexei Voloc. Desigur, sunt de solfegiu, teoria muzicii, istoria muzicii. Cea mai mare bătaie de capă sunt sociomanile. Pentru că acolo la Ștefaneaga este un program mai diferit față de celelalte centre de excelență. Deoarece se încep orele de dimineață și țin până seara, până la ora 7-8 seara. Și este destul de complicat. De obositor. Dar mergem. Deci, sociomanele astea se... Deci matematica, limba română, istorie. Limba română, da. Și țin... A, exact, voi aveți de dat și bacalaureat acolo. Da, anul 3 avem de dat bacul. Dar mergem înainte, pentru că mi-a spus domnul Nicolae Gribince o vorbă, a spus că tu dacă ai să ieși de Neaga, o să fii deja... Muzicant. Da, muzicant. Poți consideri că ești muzicant. De-am după conservator, de-am ieși ai văzut, muzicant. Nicolae Gribince știe ce spune tu. Mi-ai zis că ții foarte mult la sfaturile care ți le-a dat el. Nicolae Gribince știe ce spune și eu când am zis despre această școală, această instituție cu tradiții, exact la asta m-am referit, la nivelul, la calitatea studiilor. Iar calitatea studiilor nu înseamnă numai o școală pe care ai absolvit-o și te mândrești că ai absolvit-o. Este o școală care și cere. O școală care îți pune niște condiții, niște rigori, în care sistemul este nu drastic, dar foarte serios și care te face să fii responsabil. Printre altele, datorită lui Nicolae Gribince, așa plăieșilor, Bogdan a început a cânta. Așa. De mic. Eram la o vârstă fragedă, de la 7-8 ani, și tăticul meu în casă punea plăieși. Atunci erau niște înregistrări mai vechi. Așa. Și Bogdan asculta și... Mi-mi place cum el vorbește despre sine la persoana a treia. Bogdan asculta. Și la început nu înțelegeam eu muzica asta. Și îi spun lui tata, zic, tată, stângi, te rog. Și muzica asta folclorică. Și am început asculta. Pe atunci era în vigoare La omul care mi-e drag, Cânticul plăieșilor, La bordeiul cel din vale, și mai erau câteva șlagăre a plăieșilor. Și ascultând, de-am împune, mă duc și îmi punem singur. Și am plecat la școala de muzică din localitate, am făcut acolo 5 ani și deja vorbim cu domnul Nicolae, mi-a spus că tu trebuie să te duci la Neaga. Am îndrăznit. Dar, uite, cum se, eu înțeleg ce spui, Bogdan. Spune-mi, cum se produce în sufletul unui tânăr această reorientare de la muzica modernă care a împânzit și internetul, și posturile de radio, și, și viața publică? Cum se transformă această... se schimbă această atenție de acolo spre muzica populară, care este absolut alt domeniu. Tu, care ești destul de tânăr. Nici eu nu știu. Eu cred că eu personal am o explicație, pentru că eu mai mult mă trag la țară. Ești născut unde? În Orhei. Eu toată viața am trăit... orășan. Da, eu sunt născut în Orhei, dar bunei... ambii bunei sunt din același sat și încă sunt vecini. În care sat? Suhuluceni, Raionul Telenești. Așa. Și încă sunt vecini. Așa că eu când mă sfădesc cu unul, mă duc la cealaltă. Deci la bunici și... Da, da, da. Da, ce e foarte confortabil. Da, da. Este... Și eu întotdeauna m-am tras mai mult la țară. Acolo dimineața te-ai trezit, auzi un cucoș cântând, niște păsărele cântând, e alt aer. Și eu întotdeauna mi-a plăcut asta. Și printre altele... Atmosfera. Da. Printre altele, la mine amândoi străbunei cântau. Străbunelul din partea lui tata era dascăl la biserică din localitate.
Dar străbunelul din partea mamei, deci, cânta așa. Și chiar printre altele foarte multe cânti folclorici, pentru că mie îmi place foarte mult să culeg folclor din sate. Foarte multe cânti folclorici am cules de la străbunei. Mie îmi place să scriu, de exemplu. Mie îmi place să scriu, pentru că bunicii mei scriau povești. Uite, ție îți place să cânti pentru că bunicii tăi cântau. Probabil este și așa ceva. Cu poveștile, eu când eram mai mic, așa, aveam 4-5 ani, ne duceam toți verișorii la bunica din partea tatălui și noi făceam șotii. Așa, da. Niște copii, și da. Bunica, ca să ne spare, să fim mai cuminți, ne spunea, ia că eu am un lup în tindă și cum apune soarele, cum e noaptea, lup și ala intră acolo. Mm-hmm. Și voi trebuie să vă culcați, că dacă nu apel intră în casă, mă mănâncă. Că apel dimineața trebuie să scoală, trebuie să fie odihnit, trebuie să duc să dai mâncare la păsări, la animale. Asta de bunelul. Îi spune el lupul. Așa. Astăzi cred că e greu să-l convingi pe un copil că e ca lupul acolo în tindă și da. O să vină. Păcat că copiii au dat prea devreme de rețele de socializare, de internet. Și ție îți pare rău de asta? Probabil. Eu mai târziu am dat. Eu nu... Deci când eram mic, eu încă eram pe afară cu băieții, cu mingea, cu asta. Eu mai târziu am dat. Pe când sora mea deja are celular, are rețele de socializare. Este contaminată. Da, da. Spiritul este păcat. Este păcat pentru că copiii deja... Sunt mai... Nu prea stai mult în telefon, să înțeleg. Stau, dar adică când trebuiește, caut informații despre cineva, piesă, cum am spus. Pe altă parte, este mai ușor cu rețelele de socializare și cu celularele, pentru că, cum v-am mai spus, eu sunt un mare fan de Nicolae Sulac. Fan foarte mare, știu toate piesele cap-coadă. Da, pe de rost. Să nu fost telefoanele, nu știam piesele, pentru că ele sunt puse pe YouTube și ca să le găsești trebuie prin arhive, prin asta. Și pe de o parte este o parte bună, dar mai mult este. Adică să înțeleg că tu evadezi în telefon numai atunci când ai nevoie să te documentezi. Da, adică despre un cântec, despre un cântăreț, despre... Știu foarte multe informații despre artiști, despre viața artiștilor, pentru că trebuie să fim informați, trebuie când, mai ales dacă suntem în acest domeniu, când vorbește cineva, trebuie să știi despre ce vorbește, cum vorbește și trebuie să fim informați, pentru că sunt artiștii noștri, sunt artiști care au dus faima Republicii Moldova hăt peste mări și țări, și trebuie să-i respectăm, chiar dacă unii dintre ei nu mai sunt cu părere de rău printre noi. Printre altele, eu mi-am făcut așa o tradiție deja de vreo 2 ani. De ziua de naștere a marelui Nicolae Sulac și data în care a decedat, eu plec împreună cu o grupă de artiști, de studenți de la Ștefan Neagă. Plecăm la cimitir acolo, la unde este mormântat și depunem flori, mai stăm acolo. Păi, ce bravo sunteți! Chiar respect gestul pe care îl faceți. Este unul care merită atenție și merită apreciere. Pentru că noi suntem mulți, Nicolae Sulac a fost unul. Dar tu-mi vorbeai despre faptul că știi multe despre Nicolae Sulac și multe cântece de ale lui. Și eu mă gândeam acum, zic, tu ai putea, de exemplu, dacă ți s-ar pune la, nu știu, la magnetofon, vocea unui cântăreț, ai putea să-i deosebești după voce deja. Da, fără ca să-i plăte. Asta-i bine. După stilul interpretativ, după stilul cum cânta, pentru că Nicolae Sulac avea un stil aparte față de ceilalți interpreți. Cum ați spus, Nicolae Sulac a fost unul. Nicolae Sulac avea o voce plăpândă, avea o voce caldă, care nimicea tot în jur când ieșea el pe scenă. Se topeau zăpezile. Da, avea niște cântici, un repertoriu extraordinar care...
Iată, cum trebuie să fii un cântăreț de muzică populară? Tu te pregătești să devii clarinetist sau cântăreț? Poate da Dumnezeu cum a făcut și Victor Dubiencu. La fel, și instrumentist, ori chiar... Exemplul este reușit, da. Ori chiar Constantin Rotaru. La fel, el este și acordeonist. Acordeonist. Și cântă și cu vocea. Pentru a fi, cred eu, nu știu, poate greșesc, pentru a fi un interpret de muzică populară care să aibă ce arăta lumii, trebuie să trag atenția la tot. Cum mi-a spus domnul Nicolae Gribincea, costumul este 50% din succes din fața unui prezent, artist. Din prezența unui artist, da. Să nu crezi că dacă ai să ieși cu un costum rău, ai să câștigi. Pentru că spectatorul, cum iese artistul în scenă, îl analizează din cap până în picioare. Corect. Și poate să uite chiar și la încălțăminte, că încălțămintea e murdară sau că are, nu știu... Că nu se potrivește. Da, o acnie sau freza nu e aranjată. Spectatorul tot observă. De aceea eu chiar foarte mult trag atenția la costum. Încerc, am o 6 cămașă. În al doilea rând, trebuie un artist să, când scoate o piesă nouă, trebuie să tragă atenția la tot. La linie melodică, trebuie să fie o linie melodică reușită, să nu fie plagiat de undeva. Versurile, la fel, trebuie să fie versuri care să atingă lumea, care să fie compatibile cu sufletul omului, cu inima. Frumos spus! Și asta, dacă aceste trei categorii vor fi respectate, eu cred că o să ajungem oameni mari. Dar mai este încă una. Deci înainte de a fi muzician, de a fi artist, interpret, trebuie să fii mai întâi om. Asta cred eu, că dacă nu este respectat... Dacă a fi om, da, e lucru mare, da, vorba cânticului. Care sunt visurile unui tânăr de 16 ani? Să fii iubit de lume. Să fiu iubit... Așa. Prin faptul că ies pe scenă sau că cânt. Să fiu iubit de lume prin faptul că dacă voi iubi eu lumea, mă va iubi și pe mine cineva. Adică vorba aceea, ce dai, aceea primești. Și prin arta care o fac eu, prin ceea ce fac eu la vârsta asta fragedă, se mai găsești și lumii care mai judice, pentru că este imposibil să nu fii astfel de... Da, ei au fost întotdeauna, da, oamenii ăștia care... Da. Se dau cu părerea? Da. Când trebuie și când nu trebuie? Trebuie să fim sinceri, trebuie să fim înțelegători, trebuie să iertăm. Deci să respectăm cele ce ne-au fost lăsate la Domnul. Uite, dacă ar fi astăzi să dai un colocviu la specialitate, eu ți-aș spune nota 10. Pentru tot ce am auzit spunând, lucrurile astea le-ai studiat, le-ai învățat, ai ajuns la aceste concluzii singuri sau cum s-a întâmplat? M-am spus, domnul Nicolae Gribincea, de multe ori, chestiile care vi le-am spus eu acum, mi le-a spus și el. Dar eu nu prea trăgeam atenția, adică, cum spun la noi la moldoveni, pe o ureche intră și pe alta iasă. Până ce m-a lovit eu de dânsele. După și m-a lovit eu de dânsele, deja, stai că domnul Nicolae a dus atunci ceva. Și de atunci încerc tot și îmi zice cineva care are experiență de viață, încerc tot să ascult și să bag în cap și să fiu atent mereu la ce mă înconjoară, la cine mă înconjoară, și cred că asta este bine. Astăzi ai venit la noi cu un cântec. Da. Este primul cântec al tău în biografia ta de creație. Da. Trebuie cumva să ții minte această zi, pentru că îl lansăm astăzi la Vocea Basarabiei. Cum îl apreciezi tu, acest cântec? Este un cântec, consider eu, reușit, un cântec la care s-a muncit mult, mult stres, mult... am avut multe situații, pentru că nu găseam orchestre libere,
adică care să mă colaborez. Nu știam la cine să apelez cu compunerea versurilor, cu compunerea liniei melodice, aranjamentului. De aceea, pe acest fapt, vreau să-i mulțumesc mult solistului de la noi, de la Centrul Regional de Cultură Adrian Suroceanu, Vladimir Golea, care este nepotul lui Constantin Rotaru. Și mi-a spus, zic, băi, uite, eu pot să vorbesc cu domnul Constantin și el poate să-ți facă linia melodică, deja cu versurile găsești tu. Și am apelat la domnul Constantin, el m-a ajutat cu orchestra Mugurel. Le mulțumesc la toți pe această cale, și maestrului Ion Dascăl, și maestrului Constantin Rotaru, Cătălinii Lungu, care mi-a compus versurile, lui Vladimir Golea, domnului Ion Condrea, care a făcut mastering-ul în studio. Tu vezi câți oameni stau în spatele unui cântec, simplu cântec din două, trei strofe. Da. Este greu, pentru că sunt și eu la începuturi. Dar cânticul este un obiect, metaforic vorbind, neînsuflețit. Ce trebuie să facă artistul? Să mă însuflețească. Să-i dea sufletul lui. Asta este mai greu. Că există mai puțini artiști care să cânte cu sufletul. Există artiști care cântă cu vocea, au voci frumoase, au voci minunate, antrenate bine. Dar este prea puțin suflet acolo. Ești de acord? Da. Dacă artistul, mai întâi, dacă vibrează el în scenă, și îi face și pe alții să vibreze care este împrejurul lui, atunci va vibra și spectatorul. Altfel nu se va primi. Băi, Bogdane, eu nu am ce te învăța, tu le știi pe toate. Îți mai rămâne un fleac. Tot ce știi să transpui aplică în fapt. Da. Să aplici. În tot ceea ce faci, indiferent că e vorba de clarinet sau e vorba despre cântecul popular în care te lansezi astăzi și reține această zi istorică pentru tine, ziua de lansare a ta cu acest cântec. Eu îți doresc din tot sufletul succes și să fie într-un ceas bun această lansare. Mulțumim și să dea Dumnezeu. Și data viitoare mai faci două, trei cântări și vii la noi să le discutăm. Da, nici o problemă. Iar după nota 10 la teorie, nota pentru practică ți-o pun telespectatorii. Da, mulțumim. Deci, Bogdan Stigărescu, cum se numește cântecul tău? Lasă grijile deoparte. Lasă grijile deoparte și ascultă-l pe Bogdan Stigărescu pentru a-i aprecia primul cântec din cariera lui profesională și să-i dorim succes. Deoparte toate grijile pe o noapte și petrece lângă mine cam un cântec pentru tine. Nu stați oameni supărați de necazuri, mai uitați măi, ridicați paharele cu toate neamurele măi. Viața trece, vrei nu vrei, și ajungi la ani grei măi. Dar când un pahar cinstești, mai uiți că îmbătrânești, măi. Viața fuge ca de câini, ia-ți omule în mâine, măi. N-o trăi așa hapsând, că într-o clipă ești bătrân, măi. Roșu n-are floare, se prevede prin pahare. Se prevede noapte albă lângă mândra mea cea dragă. Ulciorul călit la foc, mai treci pe la poloboc, măi. Mai treci pe la poloboace, că n-am închinat de pace. Viața trece, vrei nu vrei, și ajungi la ani grei, măi. Dar când un pahar cinstești, mai uiți că îmbătrânești, măi.
Viața fuge ca de câini, ia-ți omule în mâine, măi. N-o trăi așa hapsând, că într-o clipă ești bătrân, măi. Multă-i sărăcie, jocul mult îi apă fie. Vinul face voie bună cu toți cei dragi împreună. Am venit, frate și soră, să jucăm cu toți o horă. Hora cea moldovenească, lumea să se înveselească. Viața trece, vrei nu vrei, și ajungi la ani grei, măi. Dar când un pahar cinstești, mai uiți că îmbătrânești, măi. Viața fuge ca de câini, ia-ți-o, omule, în mâine, măi. N-o trăi așa hapsând, că într-o clipă ești bătrân, măi. Partener general, satul German. Un nume de referință în arta populară. Pe întreg parcursul vieții sale, el a păstrat și a promovat cultura și tradițiile neamului. S-a născut la Glinjeni, Șoldănești. Nici nu știam că e dintr-un sat cu celebrul actor Mihai Volontir. A studiat la Colegiul Pedagogic din orașul Soroca, mai apoi la Academia de Muzică, Teatru și Arte Plastice. Cred că a pierdut numărul concursurilor și festivalurilor de creație populară pe care le-a ghidat sau le-a organizat. Între ele, Festivalul Concurs Nicolae Sulac, Festivalul Filip Todirașcu, Festivalul Fluieriștilor de la Corjova și multe, multe, multe altele. O să vorbim despre unul dintre ele astăzi. Deci el a dus faima culturii noastre departe peste hotare. A fost și director artistic al Centrului Național de Conservare și Promovare a Patrimoniului Cultural Imaterial și președinte al Ligii Naționale a Lucrătorilor din Cultură. Una dintre bijuteriile care constituie mândria lui astăzi este Beciul Neamului, un beci care a aparținut unui boier pe care el l-a restaurat și l-a transformat într-un muzeu. Omul de cultură, președintele Fundației Dor de Viitor, omul emerit al Republicii și maestru în artă, Oleg Volontir, este invitatul meu astăzi. Salut, Oleg! Mulțumesc, bună ziua! Felicitări cu prilejul primăverii! Mulțumesc și dumneavoastră la fel! Mersi foarte mult! Te văd fără mărțișor, văd că te bucuri și tu de primăvară. Au rămas la haină. Haina normal. Tu îl porți? Sigur, da. Da, este o mândrie, este un obiect de patrimoniu, este o tradiție, este o legendă. Da, eu când merg cu asta, parcă cu UNESCO la buzunar. Este ceva care ne reprezintă, care ne deosebesc de foarte multe alte popoare. Ei, dar cine ar putea vorbi despre simboluri și creații populară și tot ce ține de patrimoniul nostru cultural, dacă nu Oleg Volontir? Într-o oarecare măsură. Eu sunt muzician de profesie, deci mă preocup în primul rând latura etnomuzicologică. Dar pe parcursul activității mele am fost implicat și în alte studii, în alte cercetări, în alte proiecte, care nu neapărat țineau doar de muzică. Ne cunoaștem de o viață și întotdeauna am admirat zelul cu care muncești și atitudinea ta foarte serioasă față de ceea ce faci. Și mi se pare că lucrul ăsta este unul foarte apreciabil exact la personalitatea ta. Nu-ți fac complimente gratuite. În una din ultimele postări ale lui Oleg pe rețelele de socializare, el scria: cred că Badea Mihai Volontir ar fi rămas mulțumit de omagiile aduse personalității sale în cadrul festivalului teatral organizat la Glinjeni și Șoldănești, atât de către formațiile invitate la eveniment, cât și de numeroși consăteni și admiratori ai maestrului Mihai Volontir veniți din localitățile vecine. A fost ceva înălțător de neuitat. Azi vreau să vorbim despre acest festival consacrat marelui actor Mihai Volontir. Știu că el s-a produs zilele astea. Două zile, mă rog. Două zile. Deci, tocmai de asta vreau să vorbim, pentru că suntem în ecoul acestui festival și știi de ce vreau să vorbim. Nu din motiv că l-am cunoscut și eu personal pe maestru Volontir, că am stat de vorbă cu el de mai multe ori,
că l-am prezentat în spectacole, că i-am admirat activitatea de creație, ci pentru că un festival despre un actor pe care îl cunoștea o lume întreagă, un fost imperiu sovietic îl cunoștea. Și un festival care s-a produs două zile în urmă și despre care lumea practic nu știe nimic. E mai dureroasă situația asta aici cu informații. Managementul informativ. Fiindcă sunt dependente lucrurile. Ziceam că câțiva ani în urmă, când mergeam în evenimente culturale în Belarus, Ucraina, Rusia, țările baltice, de Asia, fostul sistem ăsta sovietic. Evident că prima întrebare, vă zic la propriu, era cunoștințele cele mai profunde ale celor de acolo erau despre Mihai Voluntir și despre Ansamblul Joc. Și Maria Bieșu. Și Maria Bieșu, desigur, da. Deci, mi-a făcut plăcere deosebită, chiar și ulterior când veneau ei la noi. Iarăși, prima întrebare, ce face? Mr. Voluntir, da, sunteți și cumva rudă cu Mihai Voluntir? Ales când, da, auzeau că eu sunt, port numele de familie, întrebări multe și iată această glorie a maestrului în toată lumea. Ne-a făcut remarcabil și pe noi, ca consăteni, să zic. Și mândria este triplă. Pentru faptul că Dumnezeu ne-a dat posibilitatea să fim contemporani cu asemenea personalitate. Și cum Dumnezeu a zis, ăsta e Mihai Voluntir, îl știe o lume. Hai să fii și sătenii lui cunoscuți în toată lumea. Hai, ziceam că Dumnezeu ne-a dat un aspect geografic a satului, cu niște canioane istorice, cu niște pietre mari, seculare, cu niște cetăți getodacice de o importanță istorică deosebită. Și a completat cu această personalitate notorie, cum Badea Mihai, cum ne place nouă să zicem, care nu a fost pur și simplu un actor. Eu când vorbesc despre Mihai Voluntir, vorbesc despre un titan, de fapt. Despre un nume fără egal pentru noi, cel puțin în lumea teatrală și cinematografică, dar așa și a fost. Chiar dacă noi suntem consăteni, noi suntem realiști și înțelegem că dar nu sunteți rude. Da, noi suntem, sigur, noi avem o viță, noi, neamul ăsta de voluntiri din sat, avem o viță, doar că el un puțin s-a mai ramificat pe parcurs. Păi satul vostru trebuia să se numească Voluntirovka. Voluntirovka este un sat la Ștefan Vodă, ziceam. Se numește Voluntiri. Și iată această personalitate care a dat lumii roluri celebre, filme de excepție, nu putea să nu fie remarcat printr-o activitate, printr-un festival. Regretabil este... La câte ediții a fost festival? Prima ediție. Prima ediție a festivalului. Asta am vrut să zic, regretabil că noi nu am început să facem asemenea promovări a numelui și a creației pe când era maestru în viață. Și lucrurile sunt triste. Dar cel puțin acum am stabilit că o să facem anual acest festival. Nu avem dreptul să uităm asemenea celebrități. Nu avem dreptul. Spuneau pe timpuri, ne educau sistemul cel sovietic, că nu sunt oameni de neschimbat. De neînlocuit. De neînlocuit. Dar ba sunt. Nu poți să-l înlocuiești pe Mihai Voluntir, nu poți să-l înlocuiești pe Dumitru Matkovski, nu poți să-l înlocuiești pe Grigore Vieru, pe Ion Alda Teodorovici, pe Nicolae Sulac. Nu îi înlocuiești cu nimeni. Cât nu ai încercat și cât nu te-ai strădui. Sunt valori care sunt fără egal. Și dacă nu facem noi acum, generațiile care vin, după ce o să se ghideze? Cum o să se educe în spiritul artistic, să zic, da? Istoric? Eu compar pe acești titani, pe cum te-ai exprimat, cu... Ții minte, înainte, când eram elev, se spunea că pământul, potrivit unor gânduri, unor presupuneri, da, se ține pe spatele
A trei balene. Balene sau elefanți, sau nu știu ce. Balene. Deci iată eu așa îmi închipui oamenii ăștia, niște atlanți care țin pământul în spate. Bine, fiecare popor are asemenea atlanți. Să nu subestimăm contribuția altor popoare ale lumii, și ei au numele lor. Da, fiecare are. Fiecare. Noi ne mândrim cu ai noștri. Bun. Festivalul, el s-a numit la Baștina lui Mihai Volontir, da? Corect. Iată și bucletul de la acest, dați-ne, vă rog, la ecran. Deci, la Baștina lui Mihai Volontir, și o să vă arăt acum și pe verso, sunt secvențe din filmele în care s-a turnat Mihai Volontir. Corect, da. Sunt o groază de filme foarte frumoase, foarte memorabile. Doar câteva, că n-am, evident. Da, sigur, că nu pot fi toate. Aici sunt în pliantul ăsta și organizatorii, da? Și organizatorii și participanții. Și participanții. Ediției. Deci este un festival de teatru. Este un festival teatral. Ne-am propus să-l facem teatral. Câteva ediții ca să, cu părere de rău, în zona aceea a noastră nu prea este, nu prea se simte activitatea colectivilor teatrale de amatori. Și ne-am pus drept scop revigorarea acestui gen de activitate, fiindcă teatrul este o activitate care educă în toată complexitatea și muzical și coreografic și istoric și literar și cum doriți. Și ați găsit foarte sincretic. Atâtea colectivi teatrale care să concureze? Da, găsim, dar vrem prin intermediul acestuia să contribuim și la renașterea acestor colectivi în teritoriu, mai ales în partea aceea noastră. Adică ar fi păcat să avem un festival, să avem un nume atât de mare, atât de greu și să nu avem în jur câteva colectivi care activează. Și prin acest festival o să neapărat o să punem temelia activității unor. De ce mă bucur să văd aici fotografiile președintelui raionului Aliona Pânzari, raionul Șoldănești, a primarului din Glinjeni, Vasile Bârcă. M-aș fi bucurat să văd și numele unor demnitari din Ministerul Culturii, de exemplu, pentru că este, nu știu, mi se pare o chestie onorabilă să... O să fie, neapărat o să fie, la edițiile următoare o să fie. A fost făcut, cu părere de rău, în pripă, cu finanțe mici și nu s-a reușit. Recunosc, nu s-a reușit multe. Dar o să-i dăm amploare pe viitor și o să fie, sper că, personalități din administrațiile... Am văzut fotografii de la acest eveniment pe pagina ta de Facebook. Dar mi s-a părut casa aceea de cultură cam puțin încăpătoare. Este mică, are mai puțin de 300 de locuri, 200 și ceva de locuri. Este mică și veche, să zic, ca construcție, dar a prins culoare și s-a încălzit la propriu de la acest eveniment, fiindcă au venit peste așteptările noastre spectatorii. În primul rând consăteni și au completat și din satele vecine foarte multă lume. Culmea e că lumea n-a încăput. Stăteau sub pereți, stăteau în picioare. Îmi spunea un consătean, zicea că eu din perioada filmilor indieni n-am mai văzut așa ceva. Da? Când arătau filmele cele indieni. Asta e frumos. Și era lume peste lume. Așa aici. Când veneau oamenii cu scăunașul de acasă. Da, da. Așa acum, n-au încăput și asta bucură. Înseamnă că personalitatea Mihai Volontir este și va fi. Ce au prezentat colectivele teatrale? Piese în care a jucat Mihai Volontir sau a fost alegerea priorică? Cine și ce a putut ce a prezentat? Deci, repertoriul lui Mihai, maestrului Mihai Volontir, este greu să-l suprapui sau să-l montezi cu alți actori. Trebuie să recunoaștem. Da. Le-am dat... Și apoi pentru asta trebuie să ai și învoirea teatrului. Trebuie să ai și învoirea și sunt chestii de drept de autor și etc. Da.
le-am dat libertate colectivilor să prezinte din repertoriul său. Ori noi vorbim despre teatru, la general. Am înțeles. Da. Și au prezentat piese care se regăsesc în programele sale de activitate. Piese foarte bune, de o ținută artistică destul de înaltă, de, să zic, dramaturgi diferiți și ca concept, ca conținut, și dramă, și satiră, și umor, și etnofolclor, și tot. Deci am îmbinat așa, fiindcă Mihai Voluntir a fost un împătimit de folclor. A iubit foarte mult tradițiile, obiceiurile, cântecele noastre tradiționale. Și am găsit de cuvință să includem și acest gen de activitate în festival, ca să diversificăm și să-i dăm o nuanță totală. Așa. Știi ce m-a sensibilizat emoțional? Când toată sala, în picioare, a cântat Viața asta e scurtă tare. Da, asta a fost ceva înălțător, cum am zis. Nu a fost om în sală care nu a trăit fiori în acest moment. Uh-huh. Dacă eu, văzând așa accidental aceste imagini, și ziceam, Doamne, câte mândrie în sufletul oamenilor ăștia că au fost, că el a fost consăteanul lor. Da, da. Și acest cântic a încununat acest festival atât de bine, să zic, atât de artistic. Toți au devenit artiști, toți au devenit colegi într-un moment cu Mihai Voluntir, uh-huh, prin această interpretare, de la mic la mare, când au și cei mici, cei... Oleg, Mihai Voluntir nu mai este de câți ani? De... Din 2015. Din 2015, de ca sunt 20, 22, 10, 7 ani. 9. 9 ani. 9 ani nu mai este Mihai Voluntir. Și abia anul ăsta, abia acum, a apărut acest festival. E greu să... Nu pot să mă pronunț pentru alte instituții, mm-hmm, pentru alte persoane care ar fi putut organiza. Este un coleg de-al meu în sat, profesor de istorie și de muzică, Boris Voluntir, care a organizat o ediție ceva ani în urmă, o ediție zonală, să zic, da? Cu forțe proprii și cu implicarea câtorva colective din raion acolo, din teritoriu. Și asta a fost toată atitudinea față de acest nume. Eu regret că alte instituții cu potențial și cu pondere mai mare nu au pus în planurile sale de activitate organizarea unor evenimente în memoria acestui mare om de cultură. O să facem noi mai departe. Ce nu s-a făcut până acum, o să încercăm să completăm, să mergem înainte. Eu mi-amintesc la una din edițiile galei premiilor VIP. Era așa o gală, premii care se mânau la sfârșit de an. I-am mânat, că eram printre prezentatori, i-am mânat un premiu pentru întreaga activitate Maestru Voluntir. Eu țin minte câte emoții avea maestru când a pășit în scenă. El care a jucat zeci de roluri, dacă nu sute, pe scena teatrului din Bălți și nu doar pe platourile de filmare, a strălucit ca un actor de mare valență profesională și mare forță. Era atât de emoționat și momentul era atât de emoționant că el stătea în picioare și plângea. Era deja afectat de maladie, de diabet și era... Nu știu din ce cauză plângea, de emoții sau de... durere că nu mai este acel Voluntir pe care îl ținem noi minte din filme și spectacole, dar chestia asta atunci atât de tare m-a deranjat că încercam să-l liniștim. Zic, maestre, suntem împreună, sunteți cu noi, ne bucurăm. Nu era conștient de starea în care a ajuns, de sănătate. Eu știu două personalități în viața mea
am cunoscut, să zic, două personalități care de, nu se rușinau să plângă auzând ceva foarte, foarte sensibil, foarte frumos. De pildă, o melodie populară, o doină. Asta a fost maestru Dumitru Blajinu și Mihai Volontir. Și nu s-au rușinat niciodată, că erau în public, că erau în intimitate, că erau între colegi. Deci această sensibilitate artistică nu o văd la mult. De mare speță, de mare speță, intens. Da, da, da. Iată, aceasta caracterizează omul din aspectul educației sau a simțului artistic profund, un simț artistic foarte profund. Eu cred că numai un mare artist poate trăi atât de profund vibrațiile unui cântec, unei melodii, mai cu seama dacă este folclorică, dacă este venită din popor, dacă ea este autentică. Cei care au trecut prin sentimentele astea de tangență cu, sau de, prin situația asta de tangență cu folclorul, cu tradiția, cu autenticul, cu obiceiurile, aceia pare mi se că au alt comportament în viață, în societate. Deci ei nu sunt străini pentru tot ce se întâmplă, ei sunt aici, la propriu, ei sunt... Eu ziceam odată, glumeam chiar cu colegii mei, ar fi bine ca când mergem la alegeri să alegem parlamentarii, să selectăm doar acei care au fost în ansambluri folclorice, în teatre, în colectiv, în coruri, în orchestre, care au participat la școli, care au primit o educație estetică, etică, artistică. Eu cred că... Nu, că după asta trebuie să mergem pe la Costiujen să le verificăm starea lor psihică, dar nu, pe urmă, alte lucruri. Un deputat, eu cred că trebuie să fie sănătos și mental și sufletește, da, dar, și trupește și cu un potențial spiritual bogat. Dragostea față de țară se remarcă anume prin participarea ta la propriu în anumite... activități. Lor le se spune aleșii poporului. Păi da. Deci poporul trebuie să înainteze oamenii care îi reprezintă. Și de ce zic asta? Nu o să dau nume, dar știu foarte mulți primari din Republica Moldova care au fost sau director de casă de cultură, sau muzician, sau au fost ceva legat de... și sunt remarcabili. Și eu știu asemenea exemplu, așa, îți dau dreptate aici. Da. Sunt de o ținută deosebită. Și ca manager, și ca gospodar, ca tot. Cei care știu să aprecieze. Da, da. Pentru că le dai un telefon și spui, avem nevoie. Da, da, domnule Dream, organizăm și mașini, și transport, și îi trimitem. Da. Cei care trăiesc cu grijile oamenilor. Când eram eu în raion, lucram în... în cultura raionului și am mers la un demnitar și am zis că suntem invitați la televiziunea națională cu un grup de copii. Să promovăm copiii, să promovăm talentele noastre, să promovăm... Știți ce mi-a răspuns? Era toamna. O zis că eu n-am ce duci sfecla de pe deal, dar voi vreți primblați la Chișinău. Ia uitați-vă comparații. Vă voi cânta. Da, da. Ia că asemenea management am avut și asemenea atitudine. Mai sunt, din păcate, asemenea manifestări. Oleg, știu că ai plecat subit și spectaculos de la Centrul de Promovare a Patrimoniului Cultural Imaterial, dar nu o să vorbim despre asta. Nu, nu, nu. Ești un om foarte valoros pentru că ai treierat Republica în lung și în lat. Ai cunoscut și cunoști probabil și astăzi fiecare colectiv artistic, orchestre, da, colective teatrale din toate zonele Republicii. Corect. Deci ai rămas doar cu amintire despre aceste activități sau continui? Nu am rămas doar cu amintirea. Fundația pe care o conduc are foarte multe activități, foarte multe proiecte. Și Fundația Dor de Viitor. De Viitor. Da.
colaborări cu mulți colegi, cu secțiile cultură din teritoriu, organizare de festivaluri de muzică populară. Festivalul la sfârșitul anului trecut, Dumitru Matkovski, organizat de noi. Iată acum maestru voluntir. Urmează festivalul Nicolae Glib. Deci avem o paletă destul de, de veselă, să zic. Festivalul Nicolae Glib la baștina lui? Da, da, la Pepeni. La Pepeni. Am făcut câteva ediții, am organizat câteva ediții mai înainte și acum am... Da, se discută. Cel puțin e în discuție acest proiect. Deci eu conlucrez cu colegii mei. Eu nu am dispărut nicăieri, eu am rămas în activitate, am relații foarte bune cu toată lumea, discutăm, colaborăm, avem o... Mi-e place denumirea fundației tale, Dor de Viitor. Întotdeauna credeam că dorul ține de trecut, de ceva ce ne-a marcat și de care ne este plăcut să ne amintim. Cum poate să-ți fie dor de viitor? Viitorul pe care nu l-ai trăit, că nu-l cunoști. Știți că m-a întrebat colegi de-ai mei cum asta să tălmăcim noi dor de viitor? Nu, mi-am place. Zic foarte simplu. Noi trebuie să asigurăm ceva pentru generațiile noastre. Să le asigurăm un viitor în plan... tradiții, obiceiuri, în plan de promovare a personalităților, fiindcă dacă noi lăsăm uitării azi, mâine, poimâine, da, peste 2-3 ani nu se știe nimeni cine a fost Nicolae Solac, cine a fost cela, personalități, Mihai Voluntir, Dumitru Matkovski, etc. Deci, această gândire, această atitudine față de ziua de mâine contează. Deci, gata, ce a fost, nu mai întoarcem. Corect. Și noi suntem obligați să punem temelie pentru mâine, poimâine și pentru alte timpuri. Și dorul de viitor se pune astăzi. Se pune astăzi, corect. Se pune astăzi. Da, mâine să putem să ne amintim de ce am făcut azi. Mi se pare un slogan și un manifest de activitate foarte, foarte inspirat și foarte combativ. Mulțumesc că vă place și... Are sens. Are sens și Aristofă și este și destul de poetic, așa, precum a știut să vorbească poporul. Corect, corect. Foarte metaforic, așa precum este metaforic scoarța moldovenească, sau covorul moldovenesc, așa precum este metaforică ia noastră, cu semnele astea pe care nu le cunoaște o lume întreagă și pe care trebuie să le știi să le citești. Trebuie să le știi, să le descifrezi, fiindcă acolo este o filozofie întreagă. O filozofie întreagă. O filozofie existențială. Oleg, îți mulțumesc foarte mult că ai venit, ai făcut drum de la Glinjeni la Chișinău. A venit de la baștina lui Mihai Voluntir și de la baștina mea. Da. Stai mai mult pe acolo sau la... Acum am stat acolo o perioadă cu probleme de organizare, dar mai circul. Chișinău, Glinjeni, urmează alte proiecte și o să mă deplasez deja în alte localități și tot așa. Succes îți dorim. Mulțumesc. Și mulțumesc. Abia de așteptăm să ne vedem aici, la Vocea Basarabiei sau în altă parte. Cu drag. Și cu să drag. Vorbim despre proiectele tale și despre felul cum le-ai realizat și care este impact. Pentru că contează până la urmă impactul acestor activități asupra publicului, asupra oamenilor. Corect. Vă mulțumesc. Succes! Toate bune. Oleg Vorontir, omul binecunoscut, un om de cultură, președintele Fundației Dor de Viitor, om emerit al Republicii și maestru în artă, a fost invitatul nostru. Am vorbit despre festivalul la baștina lui Mihai Voluntir, care, iată, s-a desfășurat zilele acestea la Glinjeni, în satul de baștină al maestrului Voluntir Mihai și al maestrului Oleg Voluntir. Rămâneți cu noi, revenim în scurt timp.
întreagă, s-o iubească că e dragă. Sub un tei, sub un tei se opriră, căci o ploaie rece, rece se porniră. Și pe banca, și pe banca învechită, el era iubit și ea iubită. Și nu le pasă dacă îi vede cineva, amar. Și nu le pasă dacă îi vede cineva, lumea trece, lumea vine, rămân cu dragostea. Și nu le pasă dacă plouă sau e soare, iar dragostea e fructul dulce și amar. Așteaptă doamna lui să-i vie, și-n cuvinte, și-n cuvinte o alintă, și de dragoste îi cântă. Pe o bancă, într-un parc, pe o alee, un bărbat sărută dulce o femeie, și femeia îi surâde îndrăgostită, fericită este că iubită. Și nu le pasă dacă îi vede cineva, lumea trece, lumea vine, rămân cu dragostea. Și nu le pasă dacă plouă sau e soare, iar dragostea e fructul dulce și amar. Și nu le pasă dacă îi vede cineva, lumea trece, lumea vine, rămân cu dragostea. Și nu le pasă dacă plouă sau e soare, iar dragostea e fructul dulce și amar. Astăzi, la Vocea Basarabiei, am invitat o interpretă care declara că muzica este sensul și rostul ei în viață, pentru că se știe cântând încă de mică, încă de acolo, din satul ei de Baștină, la Pohrebeni Orhei. Mai departe, lucruri firești. A studiat vioara la școala de muzică din Orhei, canto popular la Colegiul Ștefan Neaga, dar și la Academia de Muzică, Teatru și Arte Plastice, în atelierul cunoscutei interprete Nătălița Munteanu. Mai departe, e și mai interesant. Timp de 11 ani a cântat în fanfara militară a Administrației Naționale a Penitenciarelor. Apoi, timp de 7 ani, a activat în penitenciarul numărul 13, binecunoscut, din Chișinău, în Serviciul Securitate și Regim Penitenciar. În această perioadă a lăsat cariera muzicală pentru că nu era cântec la penitenciar. Astăzi este militară în rezervă, vom afla și gradul ei, și încearcă să-și revigoreze trecutul muzical. Interpretează creații scrise de Maria Stoianov, Adi Carp, dar scrie și singură. Unele dintre cântecele scrise de ea le interpretează și elevii ansamblului etnofolcloric pe care îl conduce la liceul Principesa Natalia Dadiane din Chișinău. Astăzi o cunoaștem pe Rodica Ciobanu.
averi, nu vreau nici milioane. Cea mai frumoasă nu-mi doresc să fii. Se duc prea lesne ca pe apă anii. Cum să-i opresc, nu pot nici cum nu știu. Nu vreau palate din safir scumpe. Nici prima domnă nu-mi doresc a fi. Prin prisma anilor vin clipe crunte. Și nu cu banii le voi depăși. Îmi place viața și o trăiesc. Îmi place viața și o iubesc. Atât de scurte zilele. Îmi place viața căci una e. Atât de scurte zilele. Îmi place viața căci una e. Nu vreau să știu de lacrimi și tristețe. Pe drumul vieții m-au tot măcinat cu oameni dragi și melodii alese. Îmi place viața cu adevărat. Nu vreau averi, nu vreau nici milioane. Cea mai frumoasă nu-mi doresc să fii. Se duc prea lesne ca pe apă anii. Cum să-i opresc, nu pot nici cum nu știu. Îmi place viața și o trăiesc. Îmi place viața și o iubesc. Atât de scurte zilele. Îmi place viața căci una e. Atât de scurte zilele. Îmi place viața căci una e. Viața și o iubesc. Atât de scurte sunt zilele. Îmi place viața căci una e. Atât de scurte sunt zilele. Îmi place viața căci una e. Îmi place viața și o trăiesc. Îmi place viața și o iubesc. Atât de scurte sunt zilele. Îmi place viața căci una e. Atât de scurte sunt zilele. Îmi place viața căci una e. Rodica Ciobanu este invitata noastră. Rodica, bine ai venit la noi. Da, salut, bine v-am. Nu ne-am văzut de multișor. De vreo 2 anișori. De vreo 2 anișori. Uite, chiar și atunci când ne-am văzut, eu nu știam că tu ai trecut prin penitenciar. Deci atunci când noi ne-am văzut, deși vorbisem înainte de asta, vorbisem și la telefon, da. Când m-ați sunat dumneavoastră și ați luat de la mine un mic interviu, eu atunci, de fapt, ieșisem din penitenciar, ieșisem afară ca să pot vorbi cu dumneavoastră. A, iată, dar nu mi-ai spus și eu nici nu m-am interesat. Uite, chiar sunt foarte curios. Ce grad militar ai? Deci am fost subofițer și am ieșit la pensie. Asta spun pentru că toți se râd când aud că eu am ieșit la pensie. Am ieșit la pensie cu gradul de plutonier adjutant. Nu e mare, dar pentru mine acești ani, știți, au fost niște ani. Bine, eu am spus că au fost grei. Da, este greu, într-adevăr. E greu să lucrezi la penitenciar. Uite, n-am avut niciodată cu deținuți, am stat de vorbă, dar cu ofițeri care să lucreze acolo, cu personal, n-am discutat niciodată. Este greu, în primul rând, psihologic acolo. Ești distrusă,
te distrugi, dar dacă ai acea imunitate, imunitate, atunci încerci, da. Trebuie să ai caracter dur ca să lucrezi la penitenciar? Da. Atunci când de ce? Pentru că deținuții sunt periculoși? Ei se urcă în cap apoi. Ei sunt un pic, ei încep să fie răi cu tine, să fie, deci ei încearcă... Dacă nu ești dur. Da. A, iată de ce vedem... Dur în răspuns, vedem... în purtare, să-i bați sau... Adică strict. Da. Ca buchea legii. Da, trebuie să... La perete. De... Da. Înainte. Da. Jos. La revedere nu se spune acolo. Se spune. Acum, după drepturile lor, se spune. Da? Și la revedere. Adică cu speranța că să-l mai revezi vreodată. Eu vreau să vă zic că cu vreo 2 luni în urmă am mers în taxi și eu am văzut că el se uită la mine, șoferul se uită la mine. Uh-huh. Se uita la mine, se uita și tot drumul mă gândeam, măi, poate vrea să fac cunoștință. Da, poate i-am plăcut, poate, da. Mă rog. Și când am ajuns la mine acasă, el oprește, eu îl întreb cât să echid, dar el mă întreabă. Spune-mi, te rog, dar tu ce, chiar nu m-ai recunoscut? Opa! Nu mă uit la el, mai tine. Așa ceva era... am văzut în filme, scene din asta. Dar era cu barbă, era așa bine, era tânăr, arăta bine. Și într-adevăr, mi-am amintit, el mi-a amintit cum i-am răspuns eu odată rece, când era încă el în închisoare și cum... Și ei țin minte tot. Adică tot ce se întâmplă acolo, orice vorbă, orice faptă, orice, tot țin minte. Și atunci, dacă sincer, am avut un pic de... Frică? Nu că frică, dar un pic... Remușcă? Nu știu, probabil că... Adică nu te simți bine. Da, pentru că el într-adevăr era un om liniștit, era un om bun, era un om normal, mă rog, acolo în Imeresc. Cum să zic, nu numai decât numai cei răi. Bine, nimerim pentru că știți cum era vorba aceea, că tot în viața asta se întâmplă și închisoarea la fel. Adică poți să nimerești oriunde și în închisoare tot. Ei, bun, până la urmă decide, eu ce am luat-o și noi despre asta, dar dacă ai lucrat în penitenciar atâția ani, știi multe lucruri pe care nu le știe toată lumea și despre care nu se prea vorbește în presă. Și eu credeam că acolo se întâmplă niște lucruri oribile, că toți așa. Colaboratorii, după cum auzeam, sunt răi și acolo sunt numai oameni buni, cei care stau, dar nu este așa. Dacă vrei să înțelegi... Dacă vrei să vezi ce se întâmplă acolo, încalți pantofii lor. Și atunci să vezi, să vedeți că... Nu, eu mai bine o să mă între ai mei. Da. Nu trebuie pantofi străini, da. Dar eu am rămas cu amintiri frumoase. Frumoase? Sau amintiri pur și simplu foarte memorabile? Amintiri, da, și... Pentru că eu am colegi acolo care încă și ne sunăm, încă și ne întâlnim, uh-huh. Ne amintim de evenimente, de întâmplări, de... Deci astea pentru mine sunt amintiri frumoase. Deci cât ai cântat în orchestra departamentului? Da. Erai solistă? Da. Deci era una. În urmă, deja când ai lucrat, nu mai cântai. Nu, da. Nu, pentru că atunci când am fost solistă orchestrei, eu am mers cu concertele prin toate penitenciarele din țară. Uh-huh. Deci ele sunt 18 penitenciare, 17 activează și eu mergeam în fiecare an, după cum spuneam eu, turneul penitenciar. Uh-huh. Și am mers și dădeam concerte pentru condamnați. Deci din 2004 până în 2015, asta era... Deținuții penitenciarilor noastre sunt melomani, le place muzica, da, le plac sigur, concertele. Sigur. Da. Care sunt preferințele lor muzicale preferate? Adică preferințele lor... Bine, nu știu dacă greșesc, dacă am să spun șansonul. Pentru ei asta e clasic. De la ordinea zilei.
Sigur, muzica noastră ei o știu, ei o ascultă, ei au acolo radio. Bine, cine are norocul să aibă televizor este foarte bine, dar radio ei au. Dar și pentru a avea televizor în penitenciar trebuie să ai noroc? Dacă achiziți... Este o taxă specială. Da, nu că este taxă. Bine, n-am să echit eu lumina pentru el, da? Sau... Am înțeles. Consumația energiei electrice. E o altă viață, nu? Sigur. Tu când intrai dimineața în penitenciar și când după ce ieșai de acolo, aveai senzația că... Se schimba dispoziția îndată. Eu și acum când merg pe acolo, eu întorc capul, pentru că... Dacă întorc capul spre gardul închisorii, eu îmi amintesc, iarăși retrăiesc exact acele momente care atunci le trăiam. Da, dar asta este un atac, o lovitură peste moralul tău, peste psihic. Pentru toți colaboratorii, mai ales pentru colaboratorii care lucrează în diurne, 24 de ore, asta este risc, trebuie să fii în permanență atent, trebuie să fii în permanență cu ochii în patru. Da. Ei sunt atât de periculoși? Adică că nu știi dacă la ce să te aștepți. Dacă e nimerit acolo, înseamnă că... Nu de comportament bun. În cele mai multe cazuri. Da. S-au întâmplat să stea și oameni nevinovați acolo? Adică dintr-o eroare judiciară? Desigur. Pentru că se întâmplă lucrurile. Desigur, dar eu n-am intrat în... În detalii. Da, în detalii. Bun, hai să vorbim mai bine despre cântec. Zici că deținuților le place muzica. Da. Le cântai? Da. Îți făceau complimente? Da. Nu ies că da. Mai e mult ca atât. Am foarte multe cadouri din partea lor pentru că ei se ocupă cu lemnul. Ei fac diferite, am icoană de la ei, rame pentru poze, flori făcute din pâine, flori trandafiri, romanițe, deci am foarte multe lucruri făcute de ei. Și le păstrez? Da, sigur. Ți-au fost oferite cu ocazii sau așa din simpatie? Din simpatie, pentru că am mers cu ei la, pentru că am mers la ei la concert. Aha. Asta era ca un fel de mulțumire, da. Și când zici îmi place viața, te referi la viața de dincoace de pereții penitenciarului 13. Bine, cântecul ăsta, când l-am cântat pentru prima dată, sigur, nici prin gând să-mi dea că eu am să merg acolo, că eu am să activez, că am să am o altă viață, pentru că eu spun că este viață până la penitenciar și este viață după penitenciar. Chiar și pentru cei care lucrează acolo, care stau ziua și pe urmă pleacă acasă. Da, pentru că care este diferența dintre cei care stau și cei care activează? Pentru că noi mergem seara acasă. Seara la 6, 7, 8 se întâmplă, iar dar de fapt, pe parcursul zilei sunteți mult mai încordați. Da. Pentru că sunteți în permanent alert, adică atenție, păzea acolo, să nu se întâmple ceva, exact. Să stai cu ochii în patru. Exact. S-a întâmplat vreun caz, ceva ieșit din comun aici la penitenciar? Bine, cazuri s-au întâmplat, se întâmplă și se vor întâmpla, dar asta este pentru colaboratorii care sunt acolo, este la ordinea zilei. Și mă gândesc că aveți și o deontologie a instituției, da, nu puteți sigur, să vorbi despre toate sigur, cele. Sigur, da. Bun, nu o să te mai deranjez, sustrag, poate să-mi vină așa vreo întrebare. Deci, am vorbit despre viața de dincolo și de viața de aici. Da. Viața de aici este frumoasă, este plină de improvizații, chiar dacă nici ea nu este ușoară de multe ori. Atunci când am mers, când am plecat de la penitenciar și când am mers să activez în liceu, nu știu de ce profesoarele, ele erau mirate că tu ai lăsat așa serviciu, tu ai venit la noi, aici copiii sunt obraznici, este gălăgie, iar eu am o vorbă și le spun că eu am lăsat iadul și am venit în rai, eu am nimerit în rai.
Deci astăzi viața pentru mine este un rai. Deci viața pentru fiecare colaborator după ce se pensionează este rai. Prima dată aud asemenea declarații din gura unui fost angajat al sistemului penitenciar. Iar bărbatul vieții mele, să presupun că nu e niciunul dintre cei pe care i-ai întâlnit. Nu. A, dar termine povestea cu taximetristul. Ce ți-a zis? Da, până la urmă el mi-a spus că, uite, atunci când i-am răspuns e urât, dar n-aș spune că era urât. Era o vorbă... I-a răspuns după regulament. Da. Dur, da. Sec. El mi-a zis că atunci eu m-am simțit, chiar m-am simțit lăsat umilit, da, da. Și nu știu, poate aș aștepta, poate el aștepta ca să-mi cer iertare. Nu știu, poate trebuia să-mi cer iertare, dar asta a fost, nu știu, era rutina mea zilnică. Trebuie să spui, om bun, eu îmi făceam meseria. Și până la urmă vreau să vă spun că până la urmă nu mi-a luat plata pentru serviciul său. Aaaa, cum îl chema? Nicolae. Nicolae, dacă ne privești, să știi că ești un domn. Până la urmă, trebuie să recunosc și să-ți spun acest lucru, pentru că n-ai ținut... pică, ură. Ură și n-ai ținut jignire în suflet. Pentru că ai iertat, ai mers peste asta și ai înțeles că această frumoasă și talentată femeie își făcea doar meseria și era obligată să fie așa. Poate mai rece, poate mai dură. Ia uite ce... Îmi place viața este un cântec pe care ți l-a scris Adi. Da. Pe care l-am ascultat. Primul nostru cântec. Și este următorul bărbatul... care am zis că e următorul? Tu crede în iubire. Tu crede în iubire. Da. Este un cântec scris de tine. Da. Ia spune-mi, de ce omul trebuie să creadă în iubire? Pentru că asta este viața, asta este... Pentru că eu cred că omul a fost dat pe pământ însuși să fie iubit și să iubească. Uh-huh. Pentru că fără dragoste probabil nimic nu este... Nu, eu cred că fără cuvântul probabil... Probabil, fără... Probabil, fără probabil, fără da. Probabil. Deci eu sunt de acord cu că fără dragoste nu există nimic absolut. Deci dragostea nu este doar atunci când un bărbat iubește o femeie sau când o sărută sau când face dragoste cu ea. Da, da, dragoste sigur. Înseamnă atitudine specială pentru cineva. Înseamnă o atitudine deosebită. Desigur. Plină de tandrețe, plină de respect pentru cineva. Și dacă este, să spunem, despre dragoste, nu este numai dintre bărbați și femeie. Da. Dintre mamă și fiică, mamă și fiu, tată, așa, părinți. Și ai văzut și altfel de dragoste. Desigur, desigur. Am zis că nu revin la penitenciar. Dar când ai început să scrii singură? Texte? Am început și muzica sau numai scriu. Text? Și muzica. Și muzica. Când ai început? Nu știu, ar fi păcat ca să fac studii muzicale și să nu scriu muzică. Mă gândesc am început să scriu, mie foarte mult îmi plăcea de pe când eram pe băncile școlii, când aveam compuneri de scris, să scrim niște versuri, ceva, sau și mie atunci îmi plăceau, eu vineam acasă, și stăteam, toată seara stăteam, nu mi-era somn până eu nu așterneam pe foaie niște versuri care să aibă rimă, să fie frumoase, să pun metafore. Și vreau să vă spun că eu am acel caietel, încă îl păstrez de când eram eu la școală, eram elevă. Și dacă am nevoie de versuri, ceva, eu revin la el. Iar acest cântec este scris când eram studentă. Atunci eram îndrăgostită, țin minte. Și atunci când ești îndrăgostită, versurile altfel se aștern pe foaie. Și... Păi da, e alt context, e alt desigur, feeling. Desigur, atunci trăiam această poveste de dragoste. Și... Deci despre o poveste de dragoste concretă e aici. Desigur. Hai să o ascultăm. Deci tu crede în iubire.
Autor, text, muzică și voce, Rodica Ciobanu, invitata mea de astăzi. Întâmplă în lume nimic întâmplător. Trec mulți pe strada noastră, trăindu-și viața lor. În vise sau aievea, eu te aștept să vii. În nopțile albastre, de mână să mă ții. Tu crede în iubire și în vraja ei. În ochii mei ca cer, stai tăi. Ea vine fără vină și fără de hotar. Atunci când ți se pare că dulce-l e amar, crede, nu uita în iubirea ta. Iubire, aseară în visul meu erai ca o lumină ce strălucea mereu. Tu mi-ai atins privirea și gingăș m-ai cuprins. Și-am înțeles pe-o clipă că nu e doar un vis. Tu crede în iubire și în vraja ei. În ochii mei ca cer, stai tăi. Ea vine fără vină și fără de hotar. Atunci când ți se pare că dulce-l e amar, crede, nu uita în iubirea mea. Se pare că dulce-le amar, crede, nu uita în iubirea mea. Rodica Ciobanu este invitata noastră astăzi. După ce am trăit împreună cu ea, prin corespondență firește, aceste emoții pe care le-a avut după ani de slujbă în sistemul penitenciar, la penitenciarul 13 din centrul Chișinăului, iată, a revenit la viața civilă. Lucrează cu și copii. Reală. Și reală. Da. Dar atunci era aproape ireală viața, da? Sigur că da. Atunci ești într-un, nu știu, într-o... Oh, Doamne, cum să spun? Pentru noi asta se numea un alt cosmos. Așa. Un alt univers. Pentru că acolo, într-adevăr, este greu. Vă zic că toți colaboratorii care intră acolo, bine, dimineața... Au sechele morale, da? Da, dimineața mai este cum mai este, iar seara când noi stăm la ușă ca să ieșim,
afară, la aer, la... Noi altfel suntem, ei altfel sunt. Bine, eu gata, nu mai am nimic, gata, am scăpat. Dar colegii mei, da, 2 ani de zile, dar colegii mei, chiar și atunci când îi sun, ei încep am povesti, zic, te rog frumos, hai să vorbim de ale noastre. Numai nu-mi povesti din soare. Hai să vorbim despre ridiche, despre ceapă, despre și vreau, mai e mult ca atât, vreau să vă spun că sora mea tot activează acolo. Și atunci când ne întâlnim, pentru noi tema asta este închisă. Așa, iar dacă ea, da, iar dacă ea vrea să mă supere cumva sau să mă enerveze, vreau să spun că astăzi la noi... Da, exact, da, exact, iată, noi am fost acum acasă. O modalitate de a te teroriza. Da, da. La noi, pe data de 8 martie, este ziua tatălui nostru. Și noi numai decât mergem acasă să-l felicităm. Ce frumos! O felicitați pe mama cu 8 martie și pe tata cu ocazia zilei noastre. Da. Și atunci ea începea, dar ea când spune, povestește cu un, așa interesant, nu știu cum. Și apoi eu îi spun așa, eu mă scol de la masă, când finisezi de povestit... Despre închisoare, eu vin și mă așez. Da, deci la noi în familie, asta este familial. Asta este, cum să zic, problema noastră de familie. Deci și tata a lucrat în sistem? Nu, pentru că tatăl nostru, atunci când a auzit că noi mergem să activăm în închisoare, el s-a supărat. A spus că eu n-am născut și n-am crescut fete ca ele să meargă în închisoare, ca ele să-și îngroape viața acolo. Dar asta a fost. Da, asta trebuie să lucreze și acolo cineva. Desigur. Și trebuie să fie cineva și frumos, și talentat, și deștept, și curajos. Probabil. Ce trebuie să ai mai mult? Uite, iarăși am revenit la penitenciar. Ce calități trebuie să ai mai mult? Trebuie să fii foarte curajos? Trebuie să fii foarte sever? Trebuie să fii foarte maleabil ca să... Nu cred că trebuie să fii om. Trebuie să ai toate calitățile unui om ca să poți lucra acolo. Ca să te poți menține acolo. Uh-huh. Ca să poți trăi acolo. Pentru că dacă... Bun. Scuză-mă, te rog, eu am tot insist pe această temă, pur și simplu n-am vorbit de mult cu cineva la această temă, de aceea și poate și telespectatorilor noștri le este interesant să afle unele lucruri de care nu au auzit. Să revenim la creație. Astăzi ai copilași pe care îi înveți să cânte? Da. Ansamblul etnofolcloric. Da. Cum se numește? Eu am, de fapt, 2 ansambluri. 2. Unul se numește Armonia, pentru că ăia sunt mici, cei mai mari se numesc Plai Străbun. Dar uneori, când mergem la concursuri și la festivaluri, ei merg împreună. Și sunt mulți și sunt atât de talentați, atât de frumoși. Și sunt liceeni la Natalia, principesa Natalia Dădeanu. Da. Din clasa 2 până la clasa 9. Și cum e să lucrezi în acest rai? Este bine. Nu știu, pentru mine este ușor. Dacă mergi într-un liceu și faci ceea ce nu-ți place, dacă le dai copiilor ceea ce nu-ți place, este greu. Da, într-adevăr este greu și după cum spun alți colegi de mei care sunt profesori în alte licee, că pentru ei este iadul pe pământ, da? Dar pentru mine nu. Pentru mine este plăcere. Eu nu simt că merg la lucru. Uh-huh. Eu simt că merg... Nu știu, pentru mine concertele cu ei, pentru mine lecțiile cu ei, să fiu alături de ei în anturajul lor, este plăcere, într-adevăr. Rodica, scuze-mă, dar de ce nu ești concentrată mai mult pe cariera ta solo? Dacă tot evoluezi în calitate de interpretă. Pentru că, după cum am zis încă și când eram în închisoare, eu am uitat cum se calcă în scenă. Eu am uitat cum trebuie să arăt în scenă, pentru că, nu știu, am început să mă gândesc mai mult la copii decât la mine.
sau nu știu, sau nu am invitații, pentru că atunci când am început să activez în închisoare, atunci îmi sunau. Iar eu de acolo, dacă nu puteam ieși de acolo, ei pur și simplu au încetat să... Au zis, asta e fudulă, asta nu răspunde, da, asta nu vrea să vină. Da, pe urmă, după niște ani de zile, pe urmă eu am spus unde activez, pentru că eu, de fapt, sunt fire închisă. Și eu atunci pentru mine asta era un stres total, că eu am mers acolo, că eu am nimerit, de fapt, acolo. Și eu ascundeam unde activez. Toată lumea gândea că eu activez în afară militar. Toți știau că eu sunt militar, că eu... Dar, de fapt, peste vreo 2-3 ani de zile, eu am spus cuiva că iată unde eu activez. Și nu că eu am spus, dar a fost un post TV la noi acolo să filmeze. Și atunci reporterii m-au văzut. Eu țin minte și atunci ei m-au întrebat, ce cauți tu aici? Eu eram pe formă și am spus, uite, eu am 2 ani de zile, am niște ani de zile de când activez. Bine, dar tu activai în fanfară militar. Activam, dar nu mă activez. Dar care a fost motivul principal că ai plecat din fanfară? A fost... Pentru muncă de rutină în cadrul penitenciar. A fost moftul cuiva. Moftul? Da. A fost moftul cuiva să-mi arate că el este tot puternic și soarta mea este în mâinile lui. Deși de la început eu nu credeam. Pentru mine era o glumă. Când am mers, decât primele luni, gândeam că bine, eu să mai lucrez un pic, pe urmă eu îmi smerg înapoi în fanfară militar. Dar nu a fost așa. N-a fost așa și, din păcate, această glumă a durat pe ani de zile. Cineva este în drept să-ți dicteze ce să faci? Da. Bine, dacă el este șeful tuturor, înseamnă că el crede că și eu eram a lui. Am înțeles. Deci trebuia să te supui... Da. Ordinului, într-un fel. Da, regimului. Regimului. Trebuia să mă spun regimului. Măi, eu nu vreau să zic că te compătimesc. Îmi pare rău că oamenii ăștia au zburat pe lângă tine, dar poate n-au zburat. Poate ai acumulat experiență. Da, probabil anii ăștia pentru mine în închisoare a fost o lecție de viață. Lecție de viață. Eu, într-adevăr, m-am schimbat. Eu eram mai... eram obraznică de felul meu. Răspundeam înapoi. Îndrăzneață, da. Dar acolo văzând... acolo chiar este o altă viață, sincer. Eu spun totdeauna că este viață. Eu am viață, este în viața mea, sunt anii până la penitenciar și după penitenciar. Uh-huh. Deci eu de acolo am... Te-au schimbat spre bine sau spre rău? Probabil spre bine. Spre bine. Adică tu ai încercat să devii obraznică sau tupeistă, da, cum ziceai că erai? Da. Eu nu sunt dură, eu... Ești mai înțelegătoare? Da. La problemele oamenilor, la durerea oamenilor și văd foarte bine cine este fals și cine nu. Acolo, calitatea asta, eu foarte mult mi-am antrenat. Adică tu acum, stând de vorbă cu cineva, poți să stabilești imediat cine este fals, cine se dă drept altcineva și cine este firesc și adevărat. Asta înseamnă mult. Probabil. Asta înseamnă mult pentru o experiență de viață. Probabil. Să știi să vezi omul ca prin scanner, așa, ca prin aparat endoscopic. Bun, ce-ți dorești acum de la viața ta civilă, de la viața ta în muzică, în pedagogie?
Îmi doresc ca copiii mei să aibă acele succese probabil care nu le-am avut eu. Uh-huh. Îmi doresc ca ei să ajungă pe scenele mari. După cum spunem și noi, dacă profesoara Natalia Munteanu mea a fost profesoară și acum când ne întâlnim, ea îmi spune că eu sunt mândră de tine și de produsul pe care eu l-am plămădit. Da. Vreau și eu să spun exact ca ea, să spun că copiii mei sunt produsul de care eu sunt mândră. Ce-mi doresc, vreau ca... Copiii tăi de la școală, de la liceu. Da, copiii mei de la școală, pentru că eu nu am copii, eu nu am familie, din păcate. Iarăși am zis că închisoarea mi-a schimbat... Optica asupra vieții de familie? Da, pentru că eu până la închisoare nu vroiam familie. Eu să am concerte, să am libertate, să merg unde vreau, să merg cu cine vreau. Ca un artist adevărat. Nu știu, probabil. Și când auzeam colegile mele, hai mai repede să mergem acasă, că soțul mă așteaptă, copiii mă așteaptă, mâine trebuie să meargă la școală, la liceu. Lucrurile astea te deranja, așa-i? Da, și eu chiar râdeam, voi, familia voastră, da. Dar acum mi-mi pare foarte rău că eu am gândit așa, pentru că, nu știu, probabil avea să am și eu familie dacă nu eram așa, dacă n-avea să am așa gândire. Dar iarăși, eu când văd foarte multe colegi de ale mele care sunt divorțate și sunt cu mult mai liniștite și fericite decât cele care... Bă, dar prost e cum ferie Dumnezeu de o belea pe cap. Ceea ce vreau pentru mine, vreau să am liniște sufletească, liniște în suflet, liniște în casă, să am părinții mei sănătoși. Vreau să fie pace, în toată lumea vreau să fie pace și să nu auzim atâta de... În rest, după cum am spus, viața este frumoasă și ea îmi place, așa cum este ea. Viața este frumoasă pentru că tu, Rodica, o cânti atât de frumos în cântecele tale. În creația tale. Uite, am ascultat, îmi place viața, tu crede în iubire, un cântec de-al tău și încheiem cu... De bărbatul vieții mele. Bărbatul vieții mele. Este vorba despre care bărbat? Sau e un chip generalizator, așa? Nu, atunci când Adi mi-a dat acest cântec, asta a fost în anii 2006-2007. De mult. Atunci, într-adevăr, era un bărbat care atunci când cântam acest cântec, sigur că era chipul său în față. Adică acum, dacă noi ascultăm acum acest cântec, s-ar putea întâmpla să mai simțim cum era anii Rodica, de atunci, da. Rodica Ciobanu pe când era îndrăgostită. Păi, cine spunea că femeia de fapt este veșnic îndrăgostită, da. Fără ca ea să știe. Da. Fără ca ea să știe. Da, dar dacă sincer, aceste cântece pe care le cânt eu vreau și sper că toate femeile se regăsesc măcar un pic. În fiecare părticică din cântecele mele se regăsesc. Și las să fie acest cântec bărbatul vieții mele pentru alți bărbați. Las să fie pentru dumneavoastră, din partea soției dumneavoastră, pentru toți bărbații să fie. Mulțumim frumos! Rodica, o plăcere am dialogat astăzi mulțumesc. Despre niște lucruri pe care nu știu dacă te-ai gândit tu, să nici eu nu m-am gândit că am putea să ajungem să vorbim despre asta. Dar dacă așa a venit vorba, nu cred că îți pare rău. Nu. Asta este o filă din soarta mea, viața mea. Eu... În tot ce am vorbit, ești tu. Și asta este cel mai important. Da. Eu mă bucur să te văd astăzi în această roghie superbă. Mulțumesc mult. Și cu încă un cântec astăzi cu invitata noastră, Rodica Ciobanu, bărbatul vieții mele. Rodica, îți mulțumesc încă o dată. Te mai aștept la noi cu alte cântece. Știu că ai multe. Neapărat. Da, neapărat. Hai să ascultăm cântecul.
ești cel mai dulce pe pământ. Eu m-am născut ca să te știu pe tine, bărbatul meu cel mai dorit bărbat. Femeie sunt și-ți spun că-mi este bine când ești alături cu brațul de bărbat atât de cald. Ne leagă cerul și pământul, ne leagă marea val cu val, ne leagă dragostea și gândul, ne leagă zâmbetul cel drag. Suntem femeia și bărbatul, ce credem într-un știu lângă mine acel bărbat ce mi-a furat pe viață inima. Nu știu în viață ce o să urmeze, dar una îmi doresc neapărat: să am alături pe o viață întreagă cel mai dorit și scump al meu bărbat. Ne leagă cerul și pământul, ne leagă marea val cu val, ne leagă dragostea și gândul, ne leagă zâmbetul cel drag. El a fost unul dintre cei mai mari conducători de oști din toată istoria omenirii. Însuși Napoleon Bonaparte considera experiența acestei personalități una obligatorie pentru orice ofițer. Ca astăzi, în timpul ședinței Senatului, era omorât de către conspiratori marele om politic al Romei Antice, conducătorul de oști și scriitorul Caius Iulius Cezar. El a rămas în mintea umanității ca unul dintre cei mai mari generali din Roma Antică și cuceritor al Galiei. Mare comandant de oști, om de stat și politic, scriitor Gaius Iulius Cezar, s-a născut pe 12 iulie, anul 100 înaintea erei noastre, într-o familie de patricieni, adică oameni care dețineau pământ și aveau drepturi politice depline, și a fost asasinat în plină ședință a Senatului acum 2067 de ani, pe 15 martie.
Iată cum s-a întâmplat. Când a intrat Cezar în sală, senatorii s-au ridicat în semn de respect, iar cei care aveau să comploteze la uciderea lui stăteau aproape de el. La un moment dat, au năpustit asupra lui și l-au înjunghiat de mai multe ori. În timpul luptelor, Cezar a primit 22, unele surse spun 29 de lovituri, dintre care una singură a fost letală. În această conspirație a luat parte și fiul său adoptiv, Marc Brutus. Văzându-l printre trădători, Cezar a rostit fraza: "Și tu, copile?" Expresia "și tu, Brutus?" este atribuită eronat lui Cezar, deoarece ea a fost scrisă de Shakespeare într-o piesă de teatru. Oricum, potrivit lui Plutarh, Cezar nu a rezistat ucigașilor. Conspiratorii l-au înjunghiat pe Cezar, apoi i-au ars în public trupul. Locul exact unde a fost ucis Iulius Cezar a fost acoperit cu 20 de cubometri de ciment. De altfel, trupul lui Iulius Cezar a fost supus primei autopsii înregistrate oficial. Lui Iulius Cezar îi aparțin mai multe isprăvi, de el sunt legate mai multe lucruri curioase, iată doar câteva dintre ele. În anul 46 înaintea erei noastre, după numeroase consultări cu astronomii, Iulius Cezar a introdus calendarul iulian. Numele lunii iulie vine de la Iulius, având în vedere că el s-a născut în această lună. Înainte de nașterea lui Iulius Cezar, luna iulie se numea Quintilis, pentru că era a cincea lună din calendarul roman. Iulius Cezar a dat numele și operației de cezariană. Potrivit tradiției, el a fost adus pe lume prin acest tip de intervenție chirurgicală, fapt negat ulterior de istorici. Cezar a lăsat mai multe expresii celebre folosite și astăzi, precum veni, vidi, vici, am venit, am văzut, am cucerit, zarurile au fost aruncate, prefer să fiu primul om aici decât al doilea la Roma, experiența este mama învățăturilor și multe altele. Girafa pe care Iulius Cezar a adus-o la Roma din Alexandria în anul 46 înaintea erei noastre a fost prima văzută vreodată în Europa. Această creatură extraordinară le amintea romanilor și de cămilă și de leopard, de aceea au botezat-o Camelopard. Iulius Cezar a construit un pod de 400 de metri lungime și 9 metri lățime peste râul Rin în doar 10 zile, folosind 40.000 de soldați. După ce a prădat satele de pe celălalt mal, a trecut podul înapoi, iar podul l-a distrus. Cezar nu suporta părul de pe corp. El se rădea și se tundea cu regularitate, de asemenea se epila cu grijă. Această experiență era foarte răspândită între bărbații Romei antice. Existau epilatori speciali pe atunci. Potrivit Muzeului Alimentației din New York, Iulius Cezar le dădea soldaților săi să mănânce murături, având convingerea că astfel își întăresc forța fizică și spirituală. De cele mai multe ori, liderul roman era înfățișat purtând celebra coroană de lauri, care era asociată cu victoria și succesul, sau un semn de virilitate, putere și onoare. Totuși, Cezar purta această coroană mai cu seamă pentru faptul că ea îi ascundea chelia, care se făcea tot mai mare și mai mare. Trebuie spus că celebra salată Cezar nu are nicio legătură cu marele comandant. Mâncarea și-a primit numele în onoarea unui mexican pe nume Cezar, care era autorul său. O serie de istorici susțin că Cezar putea simultan să citească, să scrie și să dicteze 4 scrisori diferite secretarilor săi deodată. De aceea, cei care pot face asemenea lucruri în paralel sunt și astăzi numiți în glumă Cezari. Iulius Cezar a fost chinuit de crize de epilepsie. Prin aceasta se explică faptul că deseori cădea în leșin. Cezar nu a purtat niciodată titlul imperial, așa cum se crede în mod obișnuit. A fost consul, iar după venirea la putere, s-a declarat dictator pe viață. Calendarul sărbătorilor neobișnuite de astăzi ne arată că în America este ziua Universului Încălțămintei și ziua iubitorilor de arahide. În Spania este sărbătoarea focului Falias, în Marea Britanie este ziua nasului roșu. În China este festivalul florilor. Calendarul acestor sărbători ciudate ne amintește că astăzi este ziua când totul decurge pe dos, așa se numește ziua. Autoarea acestei zile, Gillian Medoff, a instituit-o în 2010 cu scopul de a evita luarea deciziilor pentru a corecta cazurile în care rațiunea ne-a jucat o festă, silindu-ne să credem într-o acțiune pe care am considerat-o corectă, dar care, de fapt, nu este tocmai așa. Cred că am fost destul de confuz, dar ați înțeles ce am vrut să spun. Ziua lui Brutus sau ziua trădării este astăzi. Vine probabil de la trista zi în care a fost asasinat împăratul Caius Iuliu Cezar de către Brutus. Țineți minte fraza, și tu, Brutus. Trădarea nu se rezumă niciodată la sentimentul de jignire, indispunere sau altceva. Ea continuă cauza ei destructibilă.
Ea ne subjugă capacitatea de a avea încredere unii în alții. Trădările sunt lucruri care se vindică foarte greu. Aveți grijă de voi și de cei dragi. Pe curând! Partener general, satul German. Acest program conține plasare de produse.